Salutare și bine v-am găsit la un nou material. Astăzi o să vă spun o rețetă simplă, ușoară de făcut acasă, prin care vă puteți menține roșiile și castraveții fără boli și este foarte bună în prevenția acestora, dar îi și fertilizează. Dacă vă plac materialele noastre, nu uitați să lăsați acolo un like, este total gratuit și puteți să vă abonați la canal, tot la fel nu vă costă absolut nimic. Activați și clopoțelul ca să fiți notificați de fiecare dată când noi postăm ceva nou. Avem și grup de Facebook unde puteți să puneți o poză cu problemele dumneavoastră ca în cel mai scurt timp să putem să vă răspundem. Tot ce aveți nevoie este apă, drojdie uscată, zahăr, un termometru, ori din acesta, ori altfel de termometru prin care puteți lua temperatura și o să vă spun cum preparăm această rețetă. Aveți nevoie de 4 litri de apă, o încălzim până la 38 de grade, eu iau temperatura cu acest termometru. Dacă temperatura depășește de 38 de grade, aceasta va omorî drojdile și nu ne dorim asta. Vom pune 15 linguri de zahăr la 4 litri de apă și 15 grame de drojdie uscată. O lăsăm așa în jur de 10 ore. De obicei eu fac această rețetă dimineața, iar până seara se poate aplica. Și puteți aplica foliar, radicular, este foarte bună. Țin să fac o mică precizare, vasul în care vom pune această soluție să fie mai mare de 4 litri, pentru că pe parcursul fermentării aceasta poate să-și dubleze cantitatea. Am uitat să vă spun rețeta de diluare. Deci după 10 ore această soluție o diluăm în 6 litri de apă, apă de fântână de preferat sau de izvor, și cu această soluție diluată putem aplica plantelor noastre. Dacă aplicăm radicular se poate aplica câte 1 litru pe plantă, puteți să o aplicați și foliar, deci se poate și radicular și foliar. Această rețetă va fi foarte vizibilă după 5-6 zile de la aplicare și o să vedeți rezultatele. Frunzele vor căpăta un verde mai închis, mai sănătos și o vigoare mult mai bună. Vor crește mult mai rapid și vor produce un rod mult mai bogat. Cum am mai spus, această rețetă eu de obicei o prepar dimineața și o aplic seara înainte de apusul soarelui, pentru ca plantele să nu stea toată ziua în căldură cu această soluție pe frunze și frunzele să fie pârjolite. Astfel își va atrage toți nutrienții din soluția aplicată. Rețineți acest mic truc și folosiți-l ori de câte ori aveți nevoie pentru plantele dumneavoastră, în special pentru roșii și castraveți. La castraveți se aplică o dată la 12 zile, iar la roșii se aplică o dată la 15 zile. Și veți rămâne uimiți de acest tratament. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Atât am avut astăzi să vă spun. Este o soluție foarte bună, este naturală, o puteți aplica și dumneavoastră. Lăsați și în comentarii dacă ați folosit-o și ați fost mulțumit de ea. Noi o folosim mereu și mereu a dat rezultate foarte bune. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare și vă doresc o zi bună în continuare. La revedere!